lucru decât de 3 ore. De ce? Noi în corpul nostru avem undeva la 200 de cicluri, da? Care se întâmplă în fiecare zi și în fiecare noapte. Un ciclu important este ciclul circadian, care reprezintă cum funcționează somnul pe durata unei nopți. Da? Avem stări de somn profund, stări de somn superficial și ele alternează. Da? Un alt lucru care vreau să vi spun la somn este să vă monitorizați somnul. Să vă luați fie un Apple Watch, un Fitbit, un Oura Ring, chiar să folosiți telefonul. Există o aplicație care se cheamă Sleep Cycles, care înregistrează respirația voastră și vede când respirați regular, când sporiți, când nu mai respirați, chestii de genul ăsta, da? Ideea este că puteți să aflați dacă sunteți ok, bine sau foarte rău. Pentru că în funcție de somn puteți să schimbați anumite tipare, să fiți foarte bine la nivel energetic. Și din potrivă să ratați acest ocazie. Și atunci, ideea este așa. Celălalt ritm care este foarte important este ritmul altridian. Este ritmul din perioada zilei. Și ideea este că noi ne generăm energie și ne consumăm în intervale cam de 3 ore. Și ăsta a fost principalul criteriu după care m-am gândit, ok, cum ar putea să arate o zi în calcul decât de 3 ore? Da? Încă o dată, nu există perfecțiune, există o tins către un lucru care este structurat în felul acesta. Prima parte a zilei, egoism iluminat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că îmi dau mie resurse. Îmi dau mie resurse de energie, îmi dau mie resurse de calitate, resurse de încredere. De ce? Ce se întâmplă când începeți ziua și nu aveți deloc timp pentru voi, nici măcar să beți o cafea sau să mâncați sau să vă puneți gândurile în ordine? Cum arată ziua aia? Ați avut o zi bună așa? Bun. Și atunci, hai să schimbăm un pic. Egoismul iluminat presupune următorul lucru. Să începi ziua cu tine, să-ți dai ție cele mai bune resurse de timp, atenție, energie. De ce? Ca după aceea, tu fiind complet, plin, prea plin, să poți să dai mai mult, mai bun și mai des. Care este opusul? Când nu ai pentru tine, dar vrei să dai celorlalți, de unde dai? Din puținul tău, da? Care se cheamă sacrificiu de sine. Care e problema cu sacrificiul de sine? Nu e sustenabil. Ce v-am spus la început? Vreau ca voi să fiți sustenabili, nu un trimestru, nu un an, 10 de ani. Dacă voi vă sacrificați în fiecare zi, da? Și nu vă dați voi ce aveți nevoie, dar cumva împrășteați și puținul pe care îl aveți, cum o să fiți în arenă să produceți un impact pe termen lung? Nu vă faceți vouă cel mai mare de serviciu odată și de serviciu celor pe care nu îi impactați. Toată valoarea adăugată pe care nu o creați pentru că nu vă luați timp pentru voi. Și atunci, de asta are atât de mult sens să te trezești o jumătate de oră mai repede sau o oră, să faci câteva lucruri pentru tine, să te pui într-o stare mai bună, ca după aceea să decolezi, decât să te târzi în restul zilei. Da? Business support. Da? Deci, fii tu primul tău suport în business, având grijă de tine. După aceea, cine stai? Ce înseamnă partea asta? Înseamnă că faci lucruri care faci cea mai mare diferență pentru tine și business-ul tău. Lucrezi la prioritatea numărul 1 care mișcă sau mută acul în dashboard-ul ăla cu instrumente pe care le urmărești cel mai mult. Pentru că atunci ai cea mai bună energie, cea mai bună calitate, nu te afunda în ședințe cu orele. Pentru că pierzi, practic, cea mai bună oportunitate să fii foarte bine. Să lucrezi la lucrurile care contează cel mai mult. Apoi, dacă ți-ai făcut bine partea asta de început și bine stai, ai nevoie de recovery. Și o să ziceți, bine mă, care 3 ore de recovery. Începeți cu o jumătate de oră în care vă plimbați. Sau luați-vă un sfert de oră să faceți un power nap, să faceți un somn rapid, în care să vă recuperați. Da? Luați-vă timp să nu mâncați la laptop, sau să nu mâncați cu telefonul în față, sau să ieșiți din birou, să vă mișcați, să vă schimbați perspectiva, să vă uitați la altceva, să vă clătiți ochii. Da? Foarte, foarte, foarte important. Da? N-are nevoie să fie 3 ore.
Da? Eu folosesc pauza de prânz să merg la sport, să mănânc și să fac pauză. Deci de ce? Sau de ce este relevant? Pentru că ceea ce vreau este încă 3 ore sau 4 ore foarte productive după aceea. Pentru că altfel, ați văzut cum arată graficul ăla, zici că cade de pe stâncă. Te duce la vale. Ai un pic de energie dimineața, da, până la prânz, după care este o cădere masivă. Dar în graficul extraordinar, ca să poți să-l menții, ai partea de dimineață foarte sus, îți dai recovery ca să mai ai o parte foarte sus. Dacă nu, declinul până la finalul zilei este evident. Al doilea talut profesional, communication time, între 3 și 6. Ideea este că vrei să fii în contact cu ceilalți, vrei să răspunzi la telefoane, vrei să fii în meeting-uri, vrei să răspunzi la e-mail-uri, foarte bine. Dar nu în locul intervalului de dimineață, unde ai tu nevoie să fii strategic și în care să gândești și să execuți la ce contează cel mai mult. Și evident, ultima parte a zilei, connection time cu cei de acasă. Dacă ți-ai făcut bine primele 4 calculi, aici ești prezent. Pentru că unul dintre lucrurile cele mai importante ca antreprenor este să poți să te deconectezi, să aterizezi, ca să poți să fii prezent cu cei de acasă. Adevărat? Altfel, este un lucru. Bun. A doua resursă. Este o resursă gratuită pe care o găsiți pe site, la mine. Este o resursă meta, în care faci zoom out. Așa cum ai nevoie să faci zoom out, cum v-a zis saving, să vă duceți și să vă evaluați business-ul, să vă clarificați viziunea, procesele, sistemele și așa mai departe, voi ca sistem care operează, aveți nevoie să vă faceți revizia asta din când în când. Iar acest instrument l-am creat ca un workbook pe care îl printați și vă duceți într-un loc unde să nu aveți stimuli, dar ideal este să vă închideți telefonul, să plecați fără laptop, vă duceți cu un fascicul de foi printate și cu un pix și stați cu voi câteva ore, aveți toate detaliile direct în workbook, astfel încât să puteți să vă dați voie să vă întoarceți la ce e important pentru voi. Când faci des chestia asta, poate o dată la 3 luni, asta este ședința trimestrială pe care puteți să o aveți cu voi. Da, quarterly review pe care puteți să-l faceți. În momentul în care treci prin, ca să vă faceți o idee, este despre trecut, de unde vii, este despre prezent, unde ești, despre viitor, unde vrei să mergi. Plus de asta, zoom in pe cele mai importante oportunități pe care vrei să le pui în practică, cele mai importante proiecte pe care vrei să le pui în notă. Da? Despre asta este self-critic. Bun, hai să vorbim despre focus. Cum spuneam, e nevoie de criterii ca să poți să-ți dai seama ce e important. Iar după ce ți-ai dat seama ce e important, este nevoie să blochezi tot ce nu este acel lucru important. Iar unul dintre lista de 173, ai nevoie să știi, ok, ce fac prima dată? Și prima dată poți să găsești acele lucruri relevante prin Pareto extrem. Pareto este legea 80-20, la elimini 80% ca să găsești esențial. Ideea este să tu faci de 2 ori sau de 3 ori, dacă încă îți rămân foarte multe. Să găsești acel un lucru care răspunde la întrebarea care este acel lucru care, odată realizat, va face toate celelalte lucruri mai ușoare sau chiar nenecesare. Cuvânt cheie, mai ușoare sau nenecesare. Nu toate lucrurile pe care le ai de făcut sunt la fel de importante. Sunteți de acord? Și atunci, în momentul în care iei lucru care are pârghia cea mai mare să mute cel mai mult lucruri în direcția în care vrei tu să mergi, da? Practic ai creat un efect foarte puternic. Al doilea lucru, pentru că suntem bombardați constant de foarte mulți stimuli, avem nevoie să ne dăm un reset din când în când, să ne punem sub un clopă de sticlă, dacă vreți. De ce? Avem ceea ce se cheamă realitate neprocesată în noi. Da? Pentru că avem foarte multe informații care vin către noi, se întâmplă ca, de multe ori, noi să rămânem în urmă cu a procesa realitatea noastră. Da? De exemplu, ai avut timp să-ți revizuiezi ziua de ieri? Sau săptămâna care se încheie acum? Câte lecții neînvățate încă sunt și așteaptă să fie clarificate și adresate? Și atunci, ceea ce poți să faci este să te duci în natură, care
deși are mulți stimuli variabili cumva, pentru că este locul nostru natural în care am evoluat de atâta amar de timp, ideea este că asta generează o stare de relaxare, da? Și cumva mintea în spate poate să proceseze pentru că se percepe într-un loc nestresant. Da? De exemplu, la birou sau când scrii mail-ul, când ești în dinamica asta de zi cu zi, există un nivel de stres. Da? Nevoia asta de a performa